După ce am ieșit din pușcărie, deși nu m-am așteptat niciodată să fiu tratat ca un erou pentru ce am făcut, nici nu m-am considerat vreodată erou pentru... Pot să spun doar că a fost o luare de atitudine. O atitudine, mi se pare, destul de deschis declarată prin gestul meu, mai ales că atunci, cum bine știți, era exact în preziua alegerilor și eram pe lista de deputați. Deci cu atât mai declarat gestul. Dar, cum vă spun, nu mă așteptam să fiu tratat de erou. Nici însă să fiu arătat cu degetul ca un hoț. Și am avut parte și de articole de ziar și de priviri ostile și incriminatoare ale oamenilor și mereu apărea această formulare controversata faptă a lui Lucian Iancu și a Scaleschi. E bine, este deci de spus și este deci de precizat cu hârtia în față, cu documentul în față, că așa a fost și percepută de către completul de judecată și de către procurori și așa a fost de fapt. Cum scrie aici, îmi permite să citesc? Spune, inculpații, așa, completul de judecată își menține concluziile sale inițiale de condamnare a tuturor inculpaților pentru infracțiunea de complot în vederea trădării și sabotajului, precizând că nu este necesar să fi fost săvârșit un act material. Inculpații au urmărit, se spune aici, prin cererea de azil politic și prin declarațiile pe care plănuiseră să le facă în fața elementelor polițienești dintr-un stat occidental, elemente ce sunt agenți ai unei puteri străine, să submineze puterea politică a statului român prin defăimarea politicii interne și externe a acestuia. Zice, inculpații au acționat cu intenție directă reaua lor credință rezultând din mașinațiunile întreprinse și mai ales din faptul că ideile politice contrare orânduirii socialiste pe care plănuiseră a le invoca în cadrul cererii de azil politic voiau să le dovedească printre altele și prin actul material al schimbării itinerarului navei. Deci este foarte clar că deși la ora aceea român nu recunoștea existența unor deținuți politici, în pușcărie nu existau deținuți politici. Sentința creionează foarte clar, folosește aceste cuvinte, subminarea politică a statului român, care se făcea prin invocarea cererii de azil politic. Deci, despre subminarea puterii politice. Puterii politice. Deci, după cum vedeți și ați citit întregul rechizitoriu, nu numai asta, ați văzut că nici măcar în rechizitoriu nu este menționat furtul navei, nici măcar completul de procurorul și completul de judecată nu au reținut ca infracțiune o asemenea prostie, adică furtul unei nave, pentru că asta era evident imposibil. De altfel, un vas așa de mare ca al nostru, de 12.500 de tone, n-a mai fost deturnat decât, a mai fost povestea cu Achille Lauro, un pasager mare italian care a fost deturnat de niște teroriști, însă aia a fost într-adevăr deturnare, adică s-a făcut și film după asta, nu știu dacă l-ați văzut, cu pistoale automate, cu luare de ostateci, cu împușcare de ostateci, adică o crimă, ceea ce noi n-am făcut. Noi n-am folosit arme, noi n-am bruscat pe nimeni, n-am brutalizat pe nimeni, noi nu puteam cum să spun, să realizăm această aspirație către libertate printr-un gest murdar, să mergem acolo
având în spatele nostru, știi, încărcătura aceasta de brutalitate și de crimă. Lumea, neștiind care a fost adevărata noastră acuzare, broda tot felul de scenarii, tot felul de variante, tot felul. Sigur, la început unii că avusesem o amantă, o iubită, mă rog, după care mă duceam, mă rog, n-am fost niciodată ușile de biserică, dar vă dați seama că asta ar fi fost o ocazie, dacă ar fi fost așa, dacă asta ar fi fost scopul meu, asta ar fi fost, mă rog, aș fi putut-o invoca tocmai ca să iau un minimum de pedeapsă pentru trecere de frontieră. E ca și când, în schimb, eu declar că voiam să cer azil politic și în loc de 3 ani iau 20 de ani. Până și procurorul spunea, zice, nu putea să înțeleagă, zice, lumea, înțeleg dacă ați fi fost divorțat și ați fi avut de plătit o pensie alimentară. Așa gândea el, dacă aș fi avut de plătit o pensie alimentară, gestul meu ar fi fost justificat ca să pot să scap, adică de plata pensiei alimentare. Deci oamenii căutau tot felul de explicații, altele decât pentru că nu puteau să admită ideea că un om poate să plece chiar pentru că s-a săturat să aplaude, chiar pentru că s-a săturat să nu mai poate să-și practice meseria în deplină libertate de conștiință, cum mai ales meseria, eu eram actor, eram director de teatru. Eu eram obligat să spun lucruri care erau contrare credinței mele. Din lagărul comunist s-a evadat înfelurite chipuri. Frontieriștii, după cum se știe, au alcătuit marea masă a deținuților de la închisoarea din Gherla. În grup sau pe cont propriu, pe uscat, cu o călăuză, prin păduri, pe calea aerului, oamenii au ales libertatea cu prețul uneori al vieții. Pe mare era cunoscută părăsirea țării cu o barcă, cu un simplu colac de salvare sau chiar și în not, dar niciodată nu s-a imaginat o evadare cu un vapor. La porțile Orientului, unde totul e tratat cu ușurință, și temerara faptă a celor care au ales această cale a fost privită cu ochii sistemului represiv, atunci și chiar după anul 1989, minimalizată sau răstălmăcită, acoperită de falsuri și de legende, povestea celor ce au încercat să fugă cu vaporul arată cu totul altfel. Adevărul este cu atât mai necesar acum, cu cât să ne amintim că sfârșitul de veac ar fi fost altfel decât ceea ce este în clipa de față, fără de cei care au îndrăznit din luciditate sau din disperare să acționeze pe față împotriva lui Ceaușescu. Din grupul celor 3 curajoși, timonierul Alexandru Mateescu mai încercase odată trecerea clandestină a frontierei. El știa mai bine ca ceilalți cum arată închisorile în regimul comunist. Încercarea asta a avut loc în 1983, în luna august. Cu vreo câteva luni înainte, mi-au suspendat avizul de navigație. Avizul care era de securitate dat. E un lucru cunoscut. Cine ieșea afară trebuia să aibă un aviz. Cel puțin la navigatori. Și atunci situația asta nu mi-a convenit, pentru că eu asta știam să fac. Și asta îmi plăcea să fac. Și în august m-am îmbarcat clandestin pe o navă, fără să știe nimeni. N-am putut să ies la Bosfor din magazie și am mers cu nava până în rada portului Iskenderun, aproape de frontiera cu Siria. Acolo a trebuit să ies afară într-o noapte, că nu mai putem, nu intrase nava în port, era ancorată, aștepta să intre în port. Era furtună
Și a trebuit să ies afară după apă, nu mai puteam. Am stat 5 zile în port. Și am mai făcut încă 4 zile până la Iskenderun. Cineva din echipaj noaptea, care era de servici, m-a văzut, nu m-a cunoscut, nu știa cine sunt, un străin pe navă, a alertat echipajul și m-au prins. Culmea că erau tot colegi de-ai mei, făcusem servici pe nava aia. Majoritatea mă cunoșteau. M-au prins. Câțiva dintre ei au zis, dom'le, hai să-i dăm drumul. Și așa, lasă-l sară la baltă. Dacă se neacă, bine, dacă nu, norocul lui. Dar secundul navei n-a fost de acord. Dom'le, nu putem să facem asta, că suntem prea mulți care l-am văzut, ajungem în țară, o să se afle și ne ia avizul la toți, ne dă pe toți jos. Și în felul ăsta n-am putut să scap. În aceeași zi a ieșit o altă navă românească din port, m-au transbordat la nava asta care venea în țară și am ajuns în țară. V-au condamnat? Da. Cât v-au condamnat? 3 ani. Unde ați făcut? La ce închisoare? La Partea Albă. Deși comandant de cursă lungă de 5 ani, Florentin Scalețchi avea în martie 1985, de aproape 2 ani, retras avizul de navigație în ape internaționale pentru că ancorase câteva ore în plus în portul Limassol. De aceea, suspendarea dreptului de a naviga pe mările și oceanele lumii beneficiase și Alexandru Mateescu. Avizul de navigație acordat de securitate menținea într-o permanentă teroare corpul marinăresc. Orice faptă cât de minoră și lumea portului nu era lipsită de tentații, putea să-ți aducă suspendarea de la bord și chiar dosarul penal. Deși atunci, în martie 1985, candidat pe liste de deputați ale Marii Adunări Naționale, fiind o personalitate a orașului Constanța, Lucian Iancu era de mult în vizorul securității. Soției îi se oprise o plecare turistică în Italia, fără nicio explicație. El, ca director de teatru, nu putea călători nicăieri. Încă din anul 1977, personaje din anturajul familiei Iancu informau autoritate. Cităm din dosarul penal 6154, pagina 117, arhiva SRI. Nu întotdeauna Lucian Iancu apreciază politica partidului și a statului nostru și, deși l-am combătut în mai multe împrejurări, el continuă să se mențină pe aceleași poziții. A afirmat că în România nu este suficientă libertate și că adevărata lume liberă este în Occident, punând în discuție modul de viață occidental pe care îl vede superior celui socialist. 15 martie 1985. Mineralierul Uricani, de 12.500 de tone deadweight, cu o lungime de 210 metri, încărcat cu 9.600 tone minereu, pleacă în cursă. Comandantul, conform planului stabilit cu Iancu și cu Mateescu, învoiește o parte din echipaj. Din 29 de marinari, pe vas rămân numai 13, motivând că nu are suficiente buletine de vot. Duminică, 17 martie, era ziua de votare. Este trimis acasă și radiotelegrafistul navei. Comandantul secund Corneliu Corbeanu, ofițerul maritim de cart Viorel Lungu, ofițerul mecanic Mircea Țocu, șeful mecanic Marcel Negrici se manifestă de la început cu ostilitate față de Scalețchi. Preluase atunci comanda navei și ceea ce a contat era foarte tânăr. La orele 5, deci mai precis orele 17, pusesem adunarea echipajului și comandasem plecarea pentru voiajul care urma să-l facem la Galați. De fapt, intenția nu asta era să ajungem la Galați, ci intenția era de a pleca în lumea liberă, mai precis să ajungem la Istanbul. Am ajuns la bordul navei în jurul orei 15:30, împreună cu Iancu Lucian, directorul teatrului din Constanța pe atunci, și în linii mari prezentându-l echipajului ca fiind un trimes care ar trebui în mod firesc să-l ducem la Istanbul.
În afară de domnul Iancu Lucian, la bord mai atrăsesem pe Mateescu Alexandru, un timonier cu care mai făcusem diverse voiaje înainte și care, din punctul meu de vedere, era un tip care merita să poată fi ajutat pentru acțiunea pe care urma să o facem noi. Am contat pe surpriza pe care o produceam pur și simplu de a merge în alt drum. În al doilea rând am contat că echipajul în subsidiar va înțelege acțiunea și va fi în acord cu mine atâta timp cât eu eram comandantul navei. Comandantul navei este comandantul unic și deciziile lui sunt litere de lege pentru toți din echipaj. Într-o lume în care incertitudinea stătea cu tine la masă, într-o lume în care nu știai care ți-e prieten și care ți-e dușman, într-o lume în care existau turnători cu grămada și care au făcut dovada lipsei de responsabilitate și a uriciunii omului în sinea lui, nu puteam să-mi permit luxul de a mă prezenta în fața lor ca unul care vrea să fugă din țară și nu le puteam nici propune acest lucru, pentru că era inevitabil, adică ar fi fost pasul după care, cum de altfel e știut, aș fi fost oprit din acțiunea mea și nici de cum de a o duce la bun sfârșit. Nu numai că era un rol periculos, era un rol adevărat. Adică era pentru prima dată când personajul nu mai era un personaj de teatru sau de film, era un personaj real, un personaj de viață. Sigur că mi-am asumat riscurile, însă consideram la vremea aceea că nu se mai putea suporta. Consideram atunci că este momentul unor acțiuni categorice, unor acțiuni de mare spectaculozitate. Cu câteva zile înainte de a pleca, intrasem furios în bibliotecă și spuneam: ce fac bărbații țării astea, de ce nu facem ceva? Nu mai putem să suportă, ăsta era adevărul. Și atunci nu mi s-a părut că adică n-am mai stat să calculez pe hârtie riscurile, știți, procentele de risc. Pur și simplu ne-am hotărât să o facem. Îl cunoșteam pe Scaleschi de câtva timp, ne-am cunoscut mai bine și am îndrăznit să îi fac această propunere, care altfel vă dați seama că nu puteam să o fac în dreapta și în stânga, care vrei, domnule, să mă ajut să aparține plec. propunerea, deci. Propunerea, da, a venit din partea mea. Sigur că era și în mintea capitanului Scaleschi, dar asta a fost demersul meu către cineva care ar fi putut să mă ajute în ceea ce vroiam să fac eu. Și la început el a fost puțin reticent, pentru că propunerea a fost destul de bruscă așa și putea să aștepte, să gândea probabil că cine știe ce se poate ascunde în spatele acestei propuneri. Pe urmă, el, după un timp de gândire pe care mi l-a cerut, la un moment dat mi-a spus: gata, dom'le, o facem. Asta răspunsul lui coincidea cu momentul în care îi se acordase conducerea acestei nave și a apăruse ocazia, deci, de a putea evada. Nu mi-a fost frică, eram într-o stare, de tensiune. Mi se pare că totul merge foarte, foarte bine. Sigur că eram în tensiune.
Mai ales în momentul în care am văzut că, imaginați-vă, noi am fost aduși, echipajul s-a uitat la noi curios, pași, tropăituri, din când în când Scaleschi băga capul pe ușă și spunea: "Dom'le, sunt cei de la capitanie, au venit să vadă, mă rog, să facă control navei", plecau ăia de la capitanie, mai venea el, spunea: "Nu putem să plecăm, că e ceață". Am urcat pe vapor. Secundul, capitanul Secund, m-a văzut, m-a întrebat cine sunt. I-am spus: "Dom'le, sunt un nou timonier repartizat de întreprindere". "Da", zice, "dă-mi și mie carnetul de marinar". La care Scaleschi a zis: "Lasă-mă, carnetul e la mine". Pentru că eu nu aveam ambarcare făcut pe carnetul de marinar și ar fi văzut că ceva nu e în regulă. Și n-am mai zis nimic. Au urmat pregătirile de plecare, a venit pilotul, dar a fost ceață. N-am putut să plecăm imediat. Cum ați La ora preluat firma stabilită. comanda dumneavoastră? Era alt timonier? Da, erau alți 3 timonieri care făceau Ce a făcut servici. Scaleschi? De fapt, eu eram al 3-lea, erau 2 timonieri și se lucrează în ture. 4 cu 8, se fac carturile. Și după ce am plecat din port, a coborât pilotul, a rămas ofițerul de cartă acolo, la ceilalți le-a dat liber Scaleschi de la manevră și atunci m-a chemat pe comandă. Ceilalți 2 timonieri s-au dus, urma să intre mai târziu, cum le veneau carturile, să intre în schimburi și m-am dus pe comandă. Asta a fost cam tot. Am plecat pe drum spre Galați, vreo 2 ore, după care, când oamenii s-au dus la culcare, nu mai avea nimeni treabă cu comanda, nimeni nu știa, nu putea să-i treacă prin cap ce se poate întâmpla. Și când Scaleschi a hotărât că este momentul, a zis: "Gata, schimbăm de drum". Vinul la 180 de grade, da. Am schimbat de drum la 180 de grade și am pornit spre Istanbul. Unul din ofițerii cu navigația cred că a vrut să meargă la toaletă. Nu pot să-mi explic altfel. S-a sculat și a văzut că n-avea merge încă la ora aia. Pentru că, în mod normal, noi trebuia să fi fost ancorați la ora aia, la gurile Dunării. De la Constanța până la Galați fac 6 ore. Ori trecuseră mai multe ore. Și atunci s-o fi întrebat: de ce mai merge vaporul ăsta? N-am ajuns oare la... S-a dus jos la girocompasul mamă și că, de fapt, în loc să avem 6 grade, noi aveam 180 de grade. Spre sud, în loc să mergem spre nord. Și a dat seama că se întâmplă ceva. Altă explicație nu găsesc. După aceea n-am avut cine stau de vorbă, că eu nu m-am mai întâlnit cu niciunul dintre ei, niciodată, din echipaj. Dar nu găsesc altă explicație. Și ce a urmat? A venit pe comandă, Iancu era în cabină, eu eram cu Scaleschi pe comandă, au dat buzna pe comandă. Poate nu au fost toți, dar destui. Cu ofițerul Secund a zis: "Gata, până aici ați mers voi, de aici încolo mergem noi". Au preluat comanda, pe noi ne-au dat jos după comandă, ne-au închis în cabină. Ce înseamnă v-au închis în cabină? Adică în cabina comandantului ne-a băgat pe toți 3 acolo, a încuiat ușa și a stat de pază la ușă. La vremea respectivă exista ca la toate navele, de altfel presupun, un ofițer acoperit. El era ofițer de marină, dar în același timp era și, așa zis, turnător sau știu eu, dintre cei care spuneau cam tot ce se întâmplă pe o navă în timpul unui voiaj.
De multe ori noi nu știam și nu știam de unde, care sunt aceștia. Cu atât mai mult cu cât eu veneam într-un echipaj nou, nu aveam de unde să-l cunosc. El era unul din ofițerii 3 maritim și a încercat, sau se pare că a jucat o carte mai bună decât a mea, în sensul că a mers la fiecare membru din echipaj, i-a îndemnat să nu facă această și să nu mi ajute pe mine, comandantul, în a face această acțiune, spunându-le că Ceaușescu nu o să ierte, că o să le omoare copiii, familiile, că acțiunea lor este împotriva oricui și la urma urmei de ce o fac pentru mine, care l-am luat pe Iancu și pe Mateescu de partea mea. Și cine știe, invoca de altfel la vremea respectivă, cine știe ce sume de bani mi-am luat de la cei doi ca să fac acest gest. A încercat Iancu să vorbească cu ei, să le explice, nu s-a putut trata de niciun fel. Nici n-au discutat. Erau înfricoșați, probabil. Le era frică, eu nu i-am acuz pe ei de nimic. Eu îi înțeleg. Le era frică ce o să urmeze. De asta le-a fost teamă. Sigur, probabil, nici nu-i putea obliga cineva pe ei, băi, rămâneți și voi la Istanbul sau ceva de genul ăsta. Fiecare om e liber să facă ce vrea. Și sunt convins că ei vreau să vină toți înapoi acasă. Dar să gândea la urmări. Asta cred că i-a făcut să nu ne lasă să mergem mai departe. Și v-ați dus în cabina de comandă. Ne-am dus în cabină, În cabina comandantului. în cabina comandantului. Au preluat comanda, au întors vaporul. Sigur, și acum mă gândeam eu la ce o să se întâmple. Iancu nu prea știa el ce o să se întâmple. Ne dă 2-3 ani acolo și gata. Scăpăm. Hai să vedem, să ajungem întâi și vedem noi ce ne dă. Dar era clar, pentru mine era clar că pedeapsa o să fie foarte mare. Cât de mare nu știam, dar mare de tot. Și atunci mi-a trecut pe-n cap că poate să încerc să-i fac să meargă mai departe spre Istanbul. Și am căutat o lamă și mi-am dat drumul la sânge. Gândind că vor acționa să vă ajute, să vă ducă în cel mai apropiat port. Mai era o oră. N-au vrut. Deci colegii dumneavoastră i-au anunțat că vă curge sânge, că mâna e tăiată, că venele sunt tăiate. Sigur că da. Dar ei au venit și mi-a legat barul. N-a vrut să meargă mai departe. Dacă am văzut că nu vrea să meargă mai departe, l-am desfăcut eu. Ce ați făcut?
L-am desfăcut. Mă țin cu forță. Cine v-au ținut cu forța? Lucian și Nu. cei din echipaj? Da. Cum v-au ținut cu forța? Ați vrut să fugiți sau cum? Nu înțeleg. Nu, eu mi-am desfăcut garul. Dacă am văzut că nu vor să meargă mai departe, l-am desfăcut, dar să mor. Și l-au legat de nou și m-a ținut ei să nu mai pot să-l desfac. Câteva ore m-a ținut de mâine. Cum ați rezistat întoarcerea atâtea ore? Nu știu. Nici eu nu știu. Când am coborât pe scara navei, atunci a început să curgă foarte tare, nu mai ținea nici garul. Dar au venit cu o salvare, au venit pregătiți. Și m-am dus direct la spital. Țin minte doar pe scară cât am coborât, după aceea m-am trezit la spital. La spital în port. Doctorul încerca să mă coasă și un tip îmbrăcat în albastru îmi punea întrebări. Atunci știu că i-a zis doctorul, lăsați-l mai târziu să termin eu treaba. Și după aia m-am trezit în Beci, la securitate. Acum nu mai știu. Au trebuit aproximativ 14 ore ca să ajungem din nou în apele teritoriale românești, respectiv la Mangalia, unde am trăit senzația unei regii prost făcută de către securitate, fiind așteptați de două vedete purtătoare de rachetă, un elicopter care ne tot survola și din care a fost lansat un desant. Cei care au fost lansați pe vapor se tot ascundeau ca și când noi eram bine înarmați și am fi putut să tragem în ei. Intrarea peste noi în forță, în cabină, așezarea cu mâinile pe pereți, sigur se așteptau să întâlnească, știu eu, marile forțe, marile hiene care trebuiau cu orice chip anihilate. La dana la care veneam, din nou o senzație cu totul ciudată. Plecasem seara și era o dană, acest cheu la care ne aflăm de altfel și acum, liniștit, în care, în afară de adiera vântului, nu era nimeni. Ne întâlneam cu o masă de oameni aduși cu forța ca și când ar fi fost o demonstrație, o ceremonie deosebită și să vadă de altfel, să vină să vadă cei mai mari trădători ai regimului și ai țării. În aceeași dimineață și început ancheta. Anchetatorul, nu știu cine era, nu și-a spus numele niciodată. O singură persoană m-a anchetat în toate zilele alea. Prima dată nu se înțelegea cu mine că nu declaram ce vroia el sau cum vroia el, nu ieșeau textele lui acolo. Mi-a arătat o rangă cu un colț întors așa, care o folosesc hoții, o aveam lângă un fișet. Pe mine mi-a durat mâna și trebuia să stau cu ea așa în sus. Am luat ranga și a dus să-mi dea în cap. Și, de fapt, nu în cap, tot peste mână mi-a dat. Când nu-i convenea ceva, peste mâna asta care mă durea mână. Să
Sâmbătă seară, în jur de 10:30, niște bătăi puternice în ușe și s-a prezentat o echipă alcătuită din 4 indivizi, despre care am înțeles într-un târziu că sunt polițiști, care aveau mandat de percheziție. Au percheziționat casa în căutare de bijuterii sau bani, foarte mulți bănuiesc. Și negăsind nimic, au plecat încheiind un proces verbal destul de sumar, fără să-mi spună însă ce se întâmplase. De-abia a doua zi dimineața am aflat că Lucian fugise pe vapor și că fusese arestat. Am aflat întâmplător de la un șofer care lucra la primărie și care, înspăimântat, a relatat unor rude de ale lui Lucian că toată noaptea fusese fierbere în primărie, s-au schimbat buletine de vot, s-au smuls afișe de pe toți pereții Constanței, afișe care conțineau numele lui în diverse spectacole. Așa am aflat, da, portretul și numele lui, așa am aflat ce se întâmplase de fapt. Pentru că Lucian, în ideea de a mă menaja, nu-mi spusese unde se duce. Au urmat niște zile de spaimă în care pur și simplu nu știam ce să fac și am aflat peste vreo 3 zile că este în securitatea din Constanța, unde am fost chemată să-i duc niște îmbrăcăminte mai călduroasă și unde mi s-au dat cu proces verbal înapoi lucrurile cu care plecase el și care erau într-o modestă sacoșe de voiaj. La proces, participanții au avut invitații care erau cerute la intrarea în sala fostă cantină din incinta portului, iar din partea noastră n-am fost decât rudele extrem de apropiate, adică eu, sora soțului meu, sora lui Lucian, mama lui Scalețchi. Procesul s-a derulat extrem de repede, verdictele sunt cele care se cunosc. Vă amintiți ce spunea procurorul? Pare că rechizitorul lui a fost unul dintre cele mai aspre? Tonul era ca la carte pe vremea aia și deosebit de vehement. Erau taxați drept trădători de țară și nerecunoscători pentru toate lucrurile bune pe care regimul Ceaușescu le inițiase pentru noi toți. Iar condamnările au fost pe măsura rechizitoriului. Aproape de domeniul absurdului. Scalețchi a fost condamnat la moarte, iar Lucian și Mateescu, cel de-al 3-lea, au fost condamnați la 20 de ani de închisoare. Avocații au fost numiți din oficiu, avocatul care urma să-l apere pe Lucian nici nu știa prea bine cine este, nici nu mi s-a dat voie să iau legătura cu el. A fost o formalitate, iar autoritățile, securitatea și-a făcut numărul cu toată pompa de rigoare ca să fie un exemplu pentru tot ceea ce se întâmpla îndeopște în port și pentru toată atmosfera de nemulțumire care mocnea în port. De ce o tentativă de trecere de frontieră a beneficiat de o pedeapsă atât de gravă? Să menționăm că 104 persoane au fost condamnate la moarte și executate în anii epocii lumină. În afara crimelor, subminarea economiei naționale reprezenta una dintre obsesiile dictatorului. În cele 19 ore cât a durat mersul deviat al navei și în staționarea a 2 zile în portul Constanța, nu a existat pericolul nici subminării. Explicația trebuie căutată în faptul că 250 de comandanți de nave puteau oricând să repete gestul celor 3.
toate autoritățile statului, toate instituțiile care aveau în obiectul de activitate constrângerea poporului, apărarea statului socialist, și-au adus aminte de reglementările, de norme și au început să le aplice la sânge, inclusiv controale. Dacă până la acel moment exista o relaxare și din partea autorităților și din partea marinarilor, viața era cât de cât suportabilă. Perioada imediat următoare a fost pentru navigatori un calvar. Orice se interzicea, nu mai exista nicio aprobare. Așa ca de exemplu, dacă doream să plecăm cu familia de la bord, de la Galați la Brăila sau și înainte se puteau face asemenea călătorii? Înainte mai puteam obține o aprobare. După aceea, acestea s-au tăiat. Nici măcar nimeni nu se gândea să dea un liber, să dea o aprobare de așa ceva. Și chiar toată lumea spunea: a, nu se mai poate, de la Scaleschi nu se mai poate așa ceva. Întrucât ajunsesem la concluzia că lumea se împarte în două ere, înainte de Scaleschi și după Scaleschi. La un moment dat s-a dat sentința și când a spus sentința capitală, eu așa de înfricoșată ce era, aproape că nici n-am înțeles, adică n-am înțeles când a zis capitală sentința și am întrebat ce e, zice, păi ce este, zice, gata, îl omoară, asta este. Și atunci mie mi-a venit rău și m-a luat și m-a dus la spital. Secția în care ne aflăm este secția numărul 2, o secție în care erau ținuți cei care, într-adevăr, aveau probleme deosebite. Probleme deosebite la vremea respectivă însemna pentru Ceaușescu ori cei politici, ori cei care făceau crime deosebit de grave sau cei care erau, desigur, împotriva regimului. Nu știam unde venim și e drept că am avut un șoc în momentul în care am intrat aici. Este șocant faptul că am intrat în această hrubă, că nu pot să-i spun altfel, în care nu avem decât acest pat pe care îl vedeți și o tinetă, ușile se trânteau și am zis că e de fapt infernul pe pământ. Când ne-a adus la penitenciar era Amurg, exact imediat după sfârșitul procesului. Vreau să spun că a fost așa o zi tristă în care fuseseră aduși foarte mulți câini de la poliție, în care eram aduși cu o întreagă echipă de gardieni, de milițieni de la vremea respectivă și de parcă eram totuși cei mai mari teroriști. Starea, de fapt, era o stare de solicitare maximă. Nici n-am intrat direct în celulă. Exista în spațiul în care ați văzut sunt celulele celelalte, era un fel de hol așa, unde ne-au primit și ne-au bătut în lanțurile la mâini și la picioare, ne-au tuns barba și părul. Și am avut o asemenea stare de sureșcitare încât aici ne-au și îmbrăcat în ținuta de pușcărie, pentru că dincolo la arestul județean ne lăsaseră cu hainele noastre. Aici ne-au dat haine de pușcărie și o senzație
N-aș dori să o încerce nimeni senzația asta, dar poate fiecare să-și o imagineze sau, mă rog, dacă e interesat, poate să facă o asemenea experiență, măcar legându-se cu o sfoară, să vadă ce... În primul rând că te împiedică la mers, în al doilea rând, greutatea lor te face să-ți stârii picioarele și... Am purtat lanțurile astea atât la mâini cât și la picioare timp de 6 luni de zile. O chestiune care îți îngreunează nu numai mersul, dar aveam și în timpul nopții, dormeam cu ele. Vă dați seama ce înseamnă să te trezești, să te duci la toaletă, să mănânci, toate astea cu lanțul la mâini și la picioare. Îți creezi niște reflexe la un moment dat. Reflexe de care a trebuit să treacă un timp până să scapi de reflexul de a mânca, de exemplu, ducând amândouă mâinile la gură. Pe parcursul întregii detenții am fost niște păsări rare, așa ca să spun, și priviți de către ceilalți deținuți cu uimire și interes. Dar ei știau care este statutul nostru și se fereau de noi, cum să spun, ca dracu de tămâie, adică se uitau la noi cu groază pentru că știau care este tratamentul pentru noi. Noi nu eram considerați deținuți politici, nu exista o astfel de denumire, ci contra securității statului, CSS, așa se numea delictul nostru. Am simțit doar momentul întreruperii firului vieții, în momentul în care s-a închis o ușă metalică la arestul din Constanța. S-a închis ușa aia cu zgomotul ăsta care l-aud și la Memorialul Durerii la voi, zgomotul ușii care se închide. Atunci am simțit, a fost ca un fior așa care mi-a străbătut tot corpul și am simțit că se oprește ceva sau se întrerupe firul ăsta și nu știu ce va mai urma. Odată cu trecerea terorii staliniste din anii 1950, se credea că din orizontul justiției comuniste dispăruse acuzația de complot. Cei 3 sunt condamnați pentru complot contra securității statului în scop de trădare și spionaj, preluare fără drept a controlului navei în scopul devierii itinerarului acesteia și al depășirii apelor teritoriale ale RS România pentru a ajunge într-un stat străin și a desfășura activități dușmănoase împotriva statului român. Am fost luat și dus în fața plutonului a 5 subofițeri care cu mâinile așteptau să se întâmple ceva. Comandantul secției, un anume colonel Constantin, zâmbitor așa, m-a întrebat dacă am ceva probleme și dacă cumva vreau să spun ceva, să raportez ceva. Nu mai eram în stare nici să articulez cuvintele, nu mai eram în stare nici să cer ceva sau să vreau ceva. Și dacă mi-aduc bine aminte, parcă am încercat să articulez sau să m-am bâlbâit ceva. Sigur că starea mea emoțională era fantastică la momentul respectiv, la care el a zis, luați-le și duceți-le înapoi. Am fost luat tot pe sus, deschis din nou ușa și băgat înapoi. Tremurând, de groaznic tremurând, m-am așezat pe pat și lângă mine în acel moment îi spuneam unuia, zic, se întâmplă ceva, se scot la execuție. Nu termin fraza și cel care era lângă mine, Boda Iosif, este scos afară și plecarea lui a fost definitivă. A fost dus și executat. Ulterior lui a fost chemat și altul și altul și așa a urmat o execuție de 4 persoane, dacă mă aduc, din propria celulă în care stăteam. Am fost mutat, tot așa brusc mi s-a comunicat, ești afară, am ieșit afară, am fost luat, băgat într-o dubă și dus și a ajuns la Jilava. Aici la Jilava, comandantul închisorii a venit la mine și mi-a spus, domnul Scărescu, să stați liniștit, că vi s-a comutat pedeapsa,
nu mai sunteți condamnat la moarte, aveți 25 de ani de închisoare. Am fost băgat în celulă cu Filipescu, aici mă întâlnesc cu Filipescu, și aici, după 2 săptămâni, mi se părea ceva nefiresc, în sensul că nu mi se dădeau lanțurile de la mâini și la picioare, deși eram într-un spital, deși acuzam o poliartrită reumatoidală și dureri fantastice la ficat. Disperat, tot întrebam pe unul și pe altul, sigur că comandantul n-a mai apărut, dar ce se întâmplă, că nu mai sunt condamnat la moarte, de ce mă mai țineți legat așa, ce e cu mine? Exact la 2 săptămâni, mi se spune să ies afară, sunt luat, băgat în dubă, adus în fața aceleiași celule din care plecasem și mi s-a spus, s-a făcut o eroare, nu ați fost comutat, sunteți din nou în același regim de condamnat la moarte. Și am fost băgat din nou în aceeași celulă. A fost groaznic. Care vi s-a părut cea mai grea dintre închisorile prin care ați trecut? Aiudul mi s-a părut cel mai greu. Ați fost în zacă? Da. Aiudul mi s-a părut cel mai greu. Acolo tot timpul mi-a fost foame și frig. Sunt niște ziduri atât de groase, o celulă mică, nu lumină. Ați avut numai izolare? Numai celulă, sigur că da. Numai celulă. Nu mai sunteți cel care ați intrat. Mi-a schimbat cursul vieții, sigur. O familie distrusă. Sigur că însuși faptul că primea pachetele era un soi frust de comunicare. Știam unul despre altul că existăm și că de bine de rău suntem sănătoși. La vorbitoarele pe care le aveam, mare lucru nu puteam să ne spunem, pentru că, cum vă spuneam înainte, eram foarte atent supravegheați. Un gardian era în spatele lui, unul în spatele meu, nu puteam să ne facem semne și totuși odată Lucian a reușit să-mi arate o manieră prin care aș putea să-i comunic niște lucruri. Asta se întâmpla în partea a doua detenției, după ce eu am început să scriu scrisori la Europa Liberă, în care am anunțat opinia publică internațională de nedreptatea flagrantă care li se făcuse. Și m-am străduit să pun în aplicare ceea ce mi-a arătase el în câteva fracțiuni de secundă. A funcționat de minune, nimeni nu a reușit să ne prindă, iar bilețelele pe care reușeam să-i le trimit, sigur că îi dădeau mare speranță și mare încredere. Cum reușea să le trimiteți? Era un chiprit. Aveam voie să-i trimit o dată pe lună așa numitul pachet de efecte, care conținea țigări, medicamente, pastă de dinți, săpun, hârtie igienică, niciodată alimente, numai aceste obiecte. Și pe lângă țigări și chibrituri. Cutiile de chibrituri erau controlate în interior, ca să nu conțină lame sau mesaje. Dar găsisem un alt, îmi arătase Lucian o altă modalitate de a-i putea trimite bilețelele. Cu un cuțit foarte fin reușeam să desfac cartonul, capacul, poșghița deasupra cutiei de chibrituri, iar aici în interior introduceam un bilețel de mărimea cutiei de chibrituri, care era scris foarte mărunt și pe o parte și pe alta. După care lipeam cu puțin lipit și cu o scobitoare, lipeam la loc cantul și cutia de chibrit se închidea în mod obișnuit, iar el știa că una sau două din cutiile de chibrituri pe care le trimiteam conținea mici mesaje de la mine. Cum ați reușit asta cu Europa Liberă? Cum ați reușit corespondența?
Mama lui Scalețchi avea o... Nu știu nici până în ziua de astăzi cine scotea aceste scrisori peste graniță. Mama lui Florentin avea o relație care, contra cost, scotea aceste scrisori peste graniță. Eu avusesem ideea de a face acest lucru, însă nu cunoșteam pe nimeni și, în orice caz, nu aveam siguranța că nu m-ar fi trădat, că, într-adevăr, scrisorile ar fi reușit să treacă peste graniță. Mi-aduc aminte de seara în care s-a citit prima scrisoare la radio. Lui? Era numele lui? Nu, erau numele meu. Scrisorile erau numele meu. Când s-a citit prima scrisoare, am avut niște emoții îngrozitoare. Nu îmi venea să cred că a ajuns scrisoarea și că este citită și că numele meu răspicat și întreg este citit pe post și numele lui și relatarea întregii povești. Relatarea exactă a poveștii. Relatarea exactă a poveștii. A doua zi m-am îmbrăcat și am plecat la școală și nu pot să vă explic și să vă descriu care era privirea oamenilor. Toată lumea asculta Europa Liberă. Toată lumea știa cine suntem, pentru că orașul este mic. El este un actor cunoscut în oraș. Toată lumea ne știa. Lumea mă privea de parcă aș fi fost nebun. Actul de curaj era de neconceput. Am ajuns la școală, în cancelarie, lumea șușotea prin colțuri, iar eu am avut, cred că un soi de inconștiență, așa, a curajului și a disperării mele. Eu m-am purtat ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. În 22 decembrie 1989, porțile Aiudului s-au deschis și pentru cei 3 temerari. În 1990, mulți le prevedeau foștilor opozanți ai lui Ceaușescu o îndreptățită carieră politică, dar n-a fost așa. Casa Iancu și-a regăsit liniștea. Lucian Iancu a rămas același actor și profesor de teatru iubit în urbea constanțeană. Viorica Iancu predă în continuare engleza. Pe Lucian Iancu nu-l regăsim în rândul senatorilor și deputaților de Constanța, poate într-un viitor apropiat. Nadia, fiica lui, care și-a petrecut 5 ani de adolescență prin vorbitoare și săli de tribunal, este acum arhitectă. Familia s-a mutat într-o casă cu vedere la mare, aflată pe strada Libertății. Fostul comandant de vas a părăsit marina și este acum un militant pentru drepturile omului. Mai presus de orice, în închisoare, spune el, am suferit pentru că din pricina mea, în libertate, un om suferea mai mult decât mine, mama. Florentin Scalețchi îmbracă haina de capitan doar ca să-și amintească că a fost cel mai tânăr capitan de vas din Marina Civilă. Timonierul este șomer, trăiește într-un sat din județul Constanța. Navromov nu l-a mai reangajat. Alături de soție și de cei 2 copii se descurcă dintr-o pensie de 200.000 de lei de la deținuții politici. Mi-au distrus viața și noi nu-l contrazicem.